Bun regăsit la o nouă ediție a Cronicilor Astrale, ediția pentru săptămâna 19-25 mai, o săptămână foarte bogată în evenimente astrale, unele foarte importante. Dar înainte de a vă pune la curent cu noutățile astrale ale acestei săptămâni, țin să vă mulțumesc pentru fidelitatea cu care ne urmăriți, pentru susținerea și comentariile dumneavoastră și vă invit să vă abonați la canalul Tele7 ABC, deoarece veți găsi emisiuni foarte interesante, aveți o listă întreagă de podcasturi, am lansat și o nouă emisiune din Culisele Omenirii și aveți ocazia să primiți material de calitate. De asemenea, puteți urmări și paginile noastre de Facebook și de Instagram. Îi anunț de asemenea pe cei interesați că formez o nouă grupă pentru cursul de inițiere în astrologie, care se va desfășura în luna iulie 2025. Înscrierile sunt deschise, grupa are locuri limitate, deoarece doresc să lucrăm cât mai personalizat pe hărțile proprii. Pentru detalii și pentru înscriere aveți în descrierea emisiunii datele mele de contact și dacă veți urmări paginile mele de social media, veți găsi și detalii despre atelierele astrologice pe care le fac cu ocazia evenimentelor astrologice importante. Să trecem acum la aspectele săptămânii, care, așa cum spuneam, este o săptămână bogată în evenimente și care continuă tranziția începută în lunile martie și aprilie prin schimbările foarte importante la care am asistat. Adică intrarea lui Neptun în Berbec, întâlnirile importante ale nodului nord din Pești cu Neptun, cu Saturn, cu Mercur și cu Venus și mai ales Marea Cruce Cosmică pe semne fixe, cu implicarea lui Marte, Pluto, Uranus și Lilith, a cărei energie tensionată ne-a marcat întreaga luna aprilie și cred că am resimțit-o din plin cu toții. Am avut însă și în luna mai o perioadă cu toate planetele mers direct, perioadă care se menține cu excepția lui Pluto, care și-a început pe 4 mai retrogradarea în Vărsător. Începem săptămâna sub influența conjuncției Soare-Uranus pe ultimele grade ale Taurului. Conjuncția a avut loc pe 18 mai la grad exact, dar se resimte și în această săptămână. Avem parte de schimbări neprevăzute cu destul de mare impact, căci Taurul este un semn fix și opune rezistență schimbărilor. Iar Uranus știm cu toții că vine cu neprevăzut, cu lucruri bruște și acest impuls va fi amplificat de energia Soarelui. Vom resimți de aceea fiecare în zona în care are Taurul în harta natală această tensiune, dar indiferent unde este această zonă în harta noastră, lucrurile vor fi palpabile, vor viza mai ales partea materială a vieții noastre, banii, relațiile, confortul. Înainte de a părăsi zona Taurului, Soarele face și un sextil cu Saturn din Pești pe 20 mai, un aspect care echilibrează cu blândețe răsturnările de situație uraniene. Scurt și intens acest aspect de conjuncție Soare-Uranus, căci tot pe 20 mai intră și Soarele în Gemeni la ora 21:55, aducând o energie foarte diferită și întărind cumva energia lui Jupiter, care este încă acolo până pe data de 10 iunie. Lucrurile se vor accelera, mintea va deveni mai agilă, ceea ce e binevenit, deoarece Mercur, guvernatorul Gemenilor, este în Taur, unde ne dă un ritm mai tradițional și mai lent de gândire. Cheful de comunicare și de socializare va crește și dorința de conexiune cu oamenii și cu informații cât mai variate va fi și ea mai mare, precum și dorința de a călători și de a învăța. Doar că toate se vor desfășura mult mai rapid decât până acum și vom avea tendința mai accentuată de a fi mai superficial, mai împrăștiați, cum se zice. 22 mai este una dintre cele mai bune zile din an, deci notați data, nu numai din această săptămână, deci din tot anul.
deoarece Venus din Berbec și Marte din Leu fac cel mai armonios aspect posibil, un trigon pe semnă de foc, la ora 10:41. Energia feminină și cea masculină sunt pe aceeași lungime de undă, ambele fiind acordate la vibrația focului care aduce pasiune, inițiativă, trăire intensă, dorință de acțiune și de implicare totală, dar și ardere și consum. Este o zi bună pentru declarații înflăcărate de iubire, pentru începuturi furtunoase și pasionale de povești amoroase, dar și este o zi bună pentru reaprinderea unei flăcări uitate de mult pentru unele cupluri. Nu ne prea putem opune intensității sentimentelor, însă nu putem conta pe stabilitate. Când este vorba de foc, mai greu cu stabilitatea. Dacă erau semne de pământ, da, să zicem că da. Zi foarte bună pentru flirt, pentru joacă, dar și pentru discuții vesele între cele două sexe, pentru amuzament, pentru destindere și, bineînțeles, pentru conexiune intimă. De asemenea, inițiativele personale în domeniul financiar se pot solda cu reușite rapide. A doua parte a zilei de 22 mai este marcată tot de un aspect armonios, sextilul dintre Soarele din Gemeni și Neptun din Pești, care poate aduce și el romantism, creativitate, ceea ce contribuie la vibrația plăcută a zilei. 23 mai vine cu un sextil dintre Mercur din Taur cu nodul nord din Pești, care prelungește cumva starea de bine adusă de ziua precedentă, doar că în această zi suntem mult mai interesați de partea mentală, de negocieri, de comunicare, de învățare, de călătorii, însă nu oricum, ci dintr-o perspectivă care împletește motivele foarte pragmatice cu latura spirituală. De aceea putem găsi soluții foarte bune la problemele noastre lumești, dar care să contribuie în același timp și la ridicarea nivelului nostru de conștiință. O altă zi unică în acest an este cea de 24 mai. V-am spus că este o săptămână cu aspecte astrale rare, zi în care Soarele din Gemeni face trigon cu Pluto din Vărsător. Trigonul fiind, așa cum știți din emisiunile noastre și din celelalte informații, cel mai benefic aspect. Acest aspect de trigon dintre cei doi se va mai repeta la grad exact pe 24 septembrie, doar că atunci Soarele va fi în balanță. Fiind un trigon pe semne de aer, ne va ajuta să facem transformări importante în felul nostru de a vedea lucrurile, de a comunica, de a ne conecta unii la alții, la informații și la mentalul nostru. Un astfel de aspect ne va susține să schimbăm odată pentru totdeauna spre binele nostru cel mai înalt, ceva legat de personalitatea noastră, de energia noastră, de felul nostru de a ne vedea locul în raport cu ceilalți. Este un aspect pe care l-am avut pentru prima oară pe energia lui Pluton Vărsător pe 22 mai 2024. Așa că pentru a vă face cât de cât o idee, puteți să revedeți ce s-a întâmplat important, interesant în viața dumneavoastră în jurul acelei date, pentru că aspectul activează diferit harta fiecărei persoane. Aspectul este foarte relevant, mai ales pentru cei născuți în primul decan al gemenilor sau cei care au soarele natal în primele grade din Gemeni. Ultima zi a săptămânii este marcată de intrarea lui Saturn în Berbec, prima intrare pe care o face după aproximativ 28 de ani și jumătate, aproape 29, în Zor la ora 6:36, secundat de un alt aspect, conjuncția la grad exact dintre Mercur și Uranus din Taur, exact cu o zi înainte ca Mercur să schimbe și el semnul și să intre la el în domiciliu în Gemeni. Este o dublă trecere de la energie de apă și pământ la energie de foc și de aer, schimbare pe care o vom resimți pe mai multe planuri ale vieții noastre. Pe plan mental, pentru că este vorba de Mercur, dar și pe planuri mai solide ale vieții noastre, în tot ceea ce ne dă stabilitate, rutină și în regulile după care ne conducem traiul. Percepția timpului se va schimba pentru că Saturn în Pești ne-a obișnuit cu oarecare
doză de relativism, cu o măsură ceva mai înaltă decât curgerea cotidiană a timpului. Dar odată cu trecerea în berbec vom sesiza o accelerare a ritmului, lucrurile se vor mișca mult mai rapid, iar această schimbare de ritm se poate simți inconfortabil pentru unii dintre noi. De asemenea, Saturn ține de relația noastră cu autoritatea, cu imaginea paternă, cu legea, cu tradiția. Ele reprezintă fundația solidă pe care ne sprijinim. În concluzie, va crește și dorința de a avea lideri îndrăzneți, de a ne găsi conducători care să acționeze, să aibă inițiativă și nu vom mai accepta regulile și cutumele cu atâta ușurință sau cu resemnare, ci vom prefera să ne facem propriul set de reguli, să schimbăm cadrele noastre de viață și să ne creăm noi cutume, fiecare în zona din harta natală unde are berbecul. Acest ciclu este important pentru că, de fapt, acest aspect este important pentru că deschide un nou ciclu saturnian de aproximativ 28 de ani și jumătate, 29, în care Saturn va face un tur complet de-a lungul cercului zodiacal și din acest motiv este foarte important pentru noi cum vom folosi această energie. Conjuncția Mercur-Uranus, care se petrece pe ultimele grade ale semnului Taurului, ne aduce schimbări importante în modul în care gândim, mai ales în problemele practice, în mentalitățile noastre de business și o mai mare dorință de a inova, de a comunica liber, nonconformist, de a avea o mai mare flexibilitate în modul în care ne facem programul și în care învățăm, scriem sau manipulăm informația. Negocierile care se desfășoară sub astfel de auspicii pot să ia un curs neașteptat și va câștiga cel care are cea mai mare adaptabilitate și flexibilitate, cel care va gândi în afara regulilor. Fundalul întregii săptămâni este dat și de careul format de Saturn în Pești cu Jupiter din Gemeni. Un aspect care creează tensiuni între dorința noastră de expansiune și de dezvoltare și nevoia noastră de stabilitate și responsabilitățile pe care trebuie să ni le asumăm pe acest parcurs. De aceea vom avea impresia că înaintăm cumva cu frâna de mână trasă și că avem mereu în spate ochiul unui profesor vigilent și exigent care se asigură că entuziasmul nostru nu ne face să trecem cu vederea aspectele cele mai importante. Haideți să vedem și tranzitele lunii din această săptămână. Pe 19 și 20 mai luna este în Vărsător, dar cele două zile vor avea energii foarte diferite, căci luni emoțiile noastre pot fi destul de agresive și de contradictorii, împiedicându-ne, din păcate, să gândim corect, dar marți recuperăm, luna va face 2 trigoane foarte frumoase cu Jupiter și cu Soarele din Gemeni și vom avea o dispoziție prietenoasă, optimistă. Aceste aspecte ne vor aduce dorință de comunicare și de socializare și vom fi mult mai înclinați spre activități de grup sau spre utilizarea social media. Pe 20 mai, la ora 15 și 29 de minute, luna intră în Pești, unde stă până pe 22 mai. Pe 21 mai suntem lăsați un pic să ne tragem sufletul pentru că luna nu face niciun aspect notabil, însă ziua de 22 mai ne va da de furcă deoarece luna la ieșirea din Pești face un careu cu Jupiter din Gemeni și o conjuncție la grad anaretic, la gradul 29 cu Saturn. Ambele aspecte provocatoare și creatoare de tensiune. La nivel emoțional vom manifesta foarte multe rețineri în a ne exprima și a ne motiva pentru a dezvolta orice proces. Ne vom simți trași cumva în două direcții contradictorii. Pe de o parte o dorință de a face și de a trăi mai mult, dar pe de altă parte și o dorință de stabilitate, o răceală logică și o rigiditate în a ne accepta și exterioriza trăirile.
Din fericire, odată cu trecerea lunii în Berbec, pe 22 mai la ora 19:26 se va forma în ziua următoare, pe 23 mai, un trigon cu Marte din Leu, ambele semne de foc, dându-ne pasiune, intensitate și curaj, nu numai de a ne exprima emoțiile, dar și de a iniția un proiect sau acțiuni care să aducă, să manifeste în realitate ceea ce simțim. Trendul pozitiv se consolidează și pe 24 mai, când Luna face conjuncție cu Venus din Berbec și un sextil cu Jupiter din Gemeni. Deci o zi foarte bună pentru socializare, pentru a avea inițiativa de a găsi noi relații, pentru a face primul pas, a flirta, pentru decizii amoroase, care însă presupun să acționăm rapid și hotărât. Săptămâna se încheie cu o zi dificilă din punct de vedere emoțional, deoarece în seara zilei de 24 de mai Luna intră în semnul Taurului, care iubește stabilitatea, confortul și rutinele emoționale, iar pe data de 25 mai formează aspectul de careu cu Pluto din Vărsător, care poate naște chiar suferință dacă nu acceptăm să dăm drumul tiparelor toxice care ne dau iluzia stabilității și rutinelor și care ne duc spre automatisme păguboase. Așa cum v-am obișnuit, vă dau rapid și perioadele de mers în gol al lunii, perioade în care este bine să ne programăm relaxare, să stăm cu noi, să medităm și dacă se poate să nu începem, să nu demarăm niciun proiect nou. Sigur, asta în măsura în care reușim în funcție de programul nostru zilnic. Doar trebuie să știm că în aceste intervale nu avem susținere emoțională și lucrurile nu decurg cu beneficitate maximă. Aceste perioade sunt în 20 mai, între 14 și 58 de minute și 15 și 29 de minute, pe 22 mai între 19 și 6 minute și 19 și 26 de minute și pe 24 mai între 14 și 43 de minute și 20 și 38 de minute. Dacă ne-am pus la curent cu tot ce se întâmplă pe scena acestei săptămâni astrologice, haideți să vedem cum se reflectă toate aceste mișcări cosmice universale pentru fiecare semn zodiacal și ascendent. Ca de obicei, reamintesc, este recomandabil să priviți previziunile de la semnul în care aveți ascendentul, abia apoi previziune de la semnul în care aveți zodia. Și dacă sunteți interesați și de aspectele strict emoționale, puteți privi și previziunile de la zodia în care aveți luna la naștere. Așa cum știți, pentru cei care nu știu ascendentul, îl calculăm noi cu drag, cu condiția să ne dați ora exactă a nașterii, data, ora exactă a nașterii și locul nașterii. Ne scrieți în comentarii și eu sau colegele mele vă vom scrie ce ascendent aveți. Să trecem la Berbec și ascendentul pe Berbec. Berbecii pot profita la maxim în această săptămână de energiile benefice din semnul lor, chiar dacă se simt încă puțin confuzi din pricina recentei intrări a lui Neptun în semnul lor, cu care nu au mai avut niciodată contact în această existență. Dar vor avea destul timp să asimileze aceste energii spirituale timp de 14 ani de aici înainte. Venus este în semnul lor, chiar dacă ea în mod tradițional nu se simte la puterea ei maximă aici, dar este în aspect de trigon cu Marte din Leu, ceea ce face ca nativii să pună preț maxim pe echilibrarea relației dintre feminin și masculin, pe imaginea cu care se înfățișează în lume și pe confortul propriu. Cum acest aspect activează și casa lor a cincea, o casă a iubirii, atracției erotice și a copiilor, mulți nativi pot începe acum povești de iubire foarte frumoase, care să le aducă o stare de bine și să le crească stima de sine, sau pot deveni părinți sau bunici, după caz. Cei care au aptitudini artistice vor simți chemarea impulsului creativ și vor trece la treabă
inițiind proiecte grandioase, dar izvorâte din pasiune și care le aduc bucurie și satisfacție. Conjuncția Soarelui cu Uranus pe 20 mai, pe ultimul grad al Taurului, le poate aduce surprize de proporții în plan financiar, câștiguri neașteptate din munca lor sau oportunități la care nu s-ar fi gândit niciodată de a face bani pe seama talentelor și abilităților personale. Calitatea surprizelor depinde de modul în care și-au asimilat lecțiile karmice la locul de muncă, dacă s-au pus corect în serviciul celorlalți, dacă au învățat smerenia, eficiența, disciplina și organizarea. Dacă au făcut aceste lucruri în acord cu misiunea lor de viață, acest aspect le poate aduce surprize foarte plăcute. Soarele va trece apoi în casa lor a treia și va forma pe 24 mai la grad exact trigonul cu Pluto din Vărsător, care le va aduce transformări majore în modul de învățare și comunicare, în raportarea la prieteni și la grupurile din care fac parte, în relația cu frații, surorile sau cu cei apropiați. Aspectul îi avantajează în mod special pe cei care au examene importante de dat, pe cei care călătoresc cu prietenii sau pe cei care doresc să achiziționeze un mijloc de transport. Toate aceste activități au succes, deși pot să se desfășoare în mod cu totul diferit decât planurile făcute inițial. Atenție însă că orice rigiditate, încăpățânare sau conservatorism le poate frâna mult din avânt și le poate reduce semnificativ șansele de creștere. Saturn în semnul lor le va aduce ceva încercări legate mai ales de răbdare și de maturitate, lecții importante pentru berbeci, deoarece impulsivitatea și graba sunt caracteristici ale lor. De asemenea, vor fi puși la încercare pentru că se vor afla în situația de a se autoanaliza cu responsabilitate, de a vedea cât se pot baza pe ei înșiși, pe ce fundație și-au construit personalitatea. La nivelul corpului fizic trebuie să fie atenți la sistemul osos, la dinți, piele și păr. Manifestările somatice ale diferitelor suferințe putând să apară sub formă acută. Taur și ascendentul în Taur. Începutul săptămânii poate fi plin de surprize pentru Taur datorită conjuncției pe care Soarele o face cu Uranus din semnul lor pe ultimele grade, concomitent cu trigonul și sextilul făcute cu axa nodurilor lunare. Au impulsuri nonconformiste, liberatoare, ieșiri neprevăzute de eliberare, care sunt cu atât mai ciudate cu cât Taurii au personalitate destul de previzibilă și sunt foarte mari amatori de rutine și de stabilitate. Ei bine, la început de săptămână, mintea lor este foarte inventivă și dorința lor de a fi altfel decât marea masă va învinge până și reținerile și dorința lor de confort. Familia însă îi va susține, iar pentru cariera lor aceste lucruri vor fi foarte benefice, deoarece chiar le vor da impulsul de a iniția transformările necesare care se vor reflecta și în modul în care își câștigă banii odată cu intrarea Soarelui în Gemeni, care va avea loc luni seara. Săptămâna aceasta este foarte benefică Taurilor pentru a vedea într-o lumină nouă, mult mai clară, de unde pot face mai mulți bani. Ce trebuie să schimbe în carieră sau în imaginea lor socială pentru a crește sursele lor de venit și pentru a-și valorifica la maxim potențialul. Atenție însă că un prieten sau un grup din care fac parte le pot influența deciziile punându-le bețe în roate sau printr-o viziune prea conservatoristă și rigidă care le poate reduce orizontul de posibilități de dezvoltare financiară. De asemenea, regulile unei comunități din care fac parte pot deveni în acest context o frână și le pot încetini câștigurile. Trigonul dintre Venus din Berbec și Marte din Leu le aduce foarte multă armonie cu sine, dorința de a-și regăsi pacea și starea de bine, izolându-se de tumultul lumii și bucurându-se mai mult de interacțiunile cu membrii familiei lor. Ei sunt cei care preiau inițiativa în această săptămână, fie în privința locuinței sau a patrimoniului imobiliar, fie în relațiile de familie. Cei care și-au dorit de mult timp o familie sau o casă proprie, dacă au curajul să acționeze în acest sens în această săptămână,
pot găsi oferte avantajoase sau oameni cu care să se armonizeze foarte frumos din punct de vedere relațional. Saturn va intra în casa lor a 12-a în Berbec la final de săptămână și vor începe un nou ciclu karmic de 28 de ani. Intrarea lui Saturn în această zonă din harta lor poate veni cu teste și cu examene spirituale serioase, cu încercări legate de credința lor și de relația lor cu divinitatea ca autoritate spirituală la care se raportează. Tot ceea ce aduce acest tranzit contribuie la înțelepțirea lor și aceste procese pot veni cu o scădere a entuziasmului și a bucuriei de viață, cu tendința la a deveni prea serioși, prea responsabili, unor prea rigizi în credințele și în practicile lor spirituale. Prezența lui Neptun acolo însă va aduce o intuiție mult mai activă care îi va ghida și îi va ajuta să găsească cele mai bune soluții în liniște și în solitudine. Gemeni și ascendentul pe Gemeni. Gemenii sunt vedetele acestei săptămâni, deoarece soarele intră în semnul lor, nu înainte de a le aduce pe ultima 100 de metri din Taur, surprize și răsturnări de situație, în contexte asupra cărora simt că nu au niciun fel de control. Dar aceste răsturnări neprevăzute de situație sunt orchestrate de mâna lui Dumnezeu și le vor aduce în final multe beneficii, mai ales dacă se vor încrede în soliditatea gândirii și a credinței lor și vor valorifica zestrea de mentalități primită din familia în care au fost crescuți și educați. Un tată, un soț, un bărbat cu importanță le va aduce la suprafață această zestre care îi va ajuta să facă față cu brio schimbărilor. Odată intrat în Gemeni, soarele va forma un trigon cu Pluto, aducând multă energie pozitivă în gândirea nativilor, care vor primi mai multă consistență în acțiunile lor transformatoare. Poate fi o perioadă plină de schimbări profunde și benefice, mai ales în ceea ce privește viziunea lor de viață sau legătura cu străinătatea. Sunt posibile relocări definitive, călătorii cu sens adânc care le pot schimba viața, întâlniri cu maestri spirituali, cu filozofii și cu filozofi și religii noi și provocatoare. Deși gemenii simt nevoia de expansiune și de deschidere către orizonturi noi, ceva din zona carierei sau a socialului le pune opreliști. Fie nu pot pleca din cauza unor legi și regulamente de la muncă pe care nu le pot ocoli, fie chiar ei au un anumit statut de autoritate și din această cauză nu pot face ceea ce își doresc și nu pot exprima direct tot ceea ce gândesc. Guvernatorul lor Mercur se află în Taur în casa lor a 12-a și le temperează cumva dorința de a experimenta de toate și de a se împărți în mai multe locuri. În schimb, au parte de relații foarte armonioase cu prietenii, sunt atrăgători și au șarm și talentul lor de a aduna ușor oamenii pe lângă ei, de a fi sufletul unor grupuri și de a se face foarte plăcuți, nu rămâne fără rezultate. Vor fi în jurul lor întotdeauna oameni în această săptămână. Trigonul dintre Venus din Berbec din casa lor a 11-a și Marte din Leu din casa a 3-a le dă inspirație să construiască cele mai bune raporturi cu frații, cu surorile, cu cei apropiați sau să se apuce să învețe ceva ce le face mare plăcere, dar nu singur, ci alături de oameni dragi sau într-o comunitate care îi face să se simtă mândri de ei și de apartenența la această comunitate. Saturn intră pentru prima oară după 28 de ani și jumătate din nou pe casa lor a 11-a din Berbec și aduce o perioadă de teste în ceea ce privește planurile de viitor ale nativilor. Sunt ele solide, au o viziune pe termen lung, sunt elaborate cu realism și responsabilitate. Lucrurile nu le vor ieși foarte ușor, dar încep să clădească acum și ceea ce încep să clădească, dacă este plănuit cu strategia corectă, în respectul legii și autorității, va crește durabil și solid. De aceea este foarte important să fii atenți la ce decizii de viitor iau
iar aici le poate fi de foarte mare ajutor sfatul unui prieten mai în vârstă sau cu experiență. Rac și ascendentul pe rac. Surprizele racilor vin la începutul săptămânii pe plan relațional, în relațiile cu prietenii. Fie cunosc pe cineva foarte diferit față de toți ceilalți prieteni ai lor, dar care îi atrage tocmai prin partea originală și non-conformistă, fie părăsesc brusc o relație de prietenie sau un grup în care de mult timp șederea lor era doar formală. Comunică însă foarte bine cu oamenii și pot avea o mai mare vizibilitate și influență în mass media și chiar expunere internațională dacă își doresc acest lucru. Pot de asemenea să schimbe brusc planurile de viitor și să opteze pentru o mai mare libertate de mișcare și pentru o abordare originală a strategiilor de viitor. Odată cu intrarea Soarelui în Gemeni pe casa lor a 12-a și cu formarea trigonului acestuia cu Pluto în Vărsător, nativii se vor orienta mai mult spre relația cu sinele lor profund, cu divinitatea și vor simți nevoia de reflecție și de claritate în ceea ce privește latura lor profundă și relația cu strămoșii și cu neamul din care se trag. Vor face transformări profunde în ceea ce înțeleg prin conexiunea inimilor. Vor reflecta profund la transformările pe care le-au de făcut în modul în care gestionează resursele aflate la comun cu alții. Cei care au probleme juridice sau patrimoniale pot trăi acum cu satisfacție sentimentul de împlinire a justiției divine. Cu cât acceptă mai repede lucrurile și le dau voie să curgă în voia firii, cu atât rezultatele sunt mai spectaculoase și au senzația intervenției divine. În carieră au multă intuiție în a găsi cele mai bune modalități de a se face plăcuți de oameni și de a se prezenta în cea mai bună lumină posibilă. Iar dacă au avut cumva până acum diferende cu persoane de la serviciu, săptămâna aceasta este foarte bună în a rezolva aceste lucruri cu diplomație și în armonie. Se promovează cu îndrăzneală și strategiile lor de imagine socială pot avea mare succes și, mai important, pot veni la pachet cu demararea unor proiecte financiare de succes care să le aducă venituri mai mari din valorificarea abilităților și darurilor lor. Mulți nativi știu cum să-și ceară acum dreptul și să se pună în valoare la maxim, astfel încât munca lor să fie recompensată corect. Intrarea lui Saturn în această zonă la finalul săptămânii le poate aduce responsabilități noi sau o funcție importantă cu un grad mai mare de autoritate. Semnale tensionate vin din zona iubirii, căci Lilith străbate casa 5 a racilor din Scorpion, o casă a atracției sexuale și a relațiilor cu copii, unde aduce multă nevoie de eliberare și de protest la orice mică limitare sau impunere a vreunor reguli. Iar în această săptămână este activ și careul pe care această Lilith îl face cu Pluto din Vărsător, din casa lor a 8-a, o casă karmică și care are de asemenea o conotație legată de intimitate și de impulsul erotic. Pe de o parte, acest careul le poate aduce foarte multă condimentare în viața intimă, dar pe de altă parte le poate aduce și reacții intense, impulsive, necontrolate și cu efect devastator asupra relațiilor, dar și tentații ascunse care le nasc obsesii și comportamente compulsive. Să vedem ce primesc și lei în dar de la această săptămână. Marte din Leu, pe semnul lor. După ce a format de 3 ori în ultimele 5 luni opoziția cu Pluto din Vărsător, Marte din Leu s-a desfăcut în sfârșit din această tensiune și poate să le aducă leilor energie, pasiune, dorință de a face lucruri pentru ei și de a ieși în față. De aceea, mulți nativi vor începe în forță să se ocupe de imaginea lor, căci le țin în mod special la acest lucru și, deși nu excelează prin activitatea fizică de obicei, în acest interval chiar și cei mai leneși dintre ei se vor urni și se vor apuca să facă mișcare.
Trigonul pe care Marte din semnul lor îl face cu Venus din Berbec le poate aduce călătorii de plăcere neplanificate, plecări în străinătate, în locuri unde le vor fi satisfăcute nevoia de frumos și de confort și pentru care sunt dispuși să cheltuiască fără să se uite la bani. Unii nativi pot să-și găsească iubirea peste hotare sau să înceapă o relație pasională cu cineva foarte diferit de ei, care le dă o altă dimensiune asupra vieții și care le deschide și orizontul de credințe și le schimbă concepția despre lume. Detenționarea opoziției Marte-Pluto aduce mai multă armonie în viața relațională și în parteneriatele leilor care au trecut prin destule provocări, rupturi sau certuri în ultimele 5 luni. Intrarea Soarelui în Gemeni în această săptămână le aduce o mai mare profunzime a sentimentelor și mai ales le întărește sentimentul de prietenie și de comuniune de idealuri cu partenerul, dar și cu cei apropiați și cu grupurile din care fac parte. Va apărea o mai mare nevoie de a-și lărgi cercul social, de a cunoaște oameni noi, de a experimenta și alte tipuri de apartenență la diferite comunități, dar și nevoia de a se implica în proiecte comunitare sau de a comunica la distanță. Surprizele pot veni în prima zi a săptămânii din zona carierei și a imaginii sociale. Pot veni oportunități neașteptate, dar care să-i scoată din zona de confort și să le ceară reacții prompte și foarte multă flexibilitate și creativitate. De asemenea, pot apărea idei neconvenționale în aplicarea strategiei de promovare a imaginii sociale, dar care să le dea un impuls foarte bun și să le aducă inclusiv câștiguri materiale. Intrarea lui Saturn în Berbec le activează casa nouă și le poate aduce proiecte pe termen lung legate de străinătate. Aprofundarea unor studii, certificări în diverse domenii de expertiză, înscrierea la unele forme de învățământ de lungă durată sau le poate aduce întâlnirea cu niște maestri spirituali care să le marcheze pentru totdeauna viziunea de viață prin autoritate, cunoaștere, prin profunzimea lor. Este de asemenea necesar să respecte cu strictețe legile și regulamentele din țările unde se deplasează, unde călătoresc, altfel pot fi sancționați. Atenție la influența nebenefică a unei femei din familie care fie le trădează încrederea, fie le ascunde lucruri, fie uneltește pe la spatele lor, astfel încât aceste intri sau secrete le pot afecta căsnicia sau relația cu clienții sau parteneriatele sociale. Fecioara și ascendentul pe Fecioară. Nodul sud aflat pe Fecioară încheie în prima zi a săptămânii trigonul făcut cu Uranus și cu Soarele din Taur și poate aduce conștientizări neașteptate asupra propriei personalități și o mare nevoie de eliberare de toate tiparele care nu le permit să strălucească la adevărata lor valoare. Poate apărea și o relație neconvențională cu cineva aflat la depărtare și cu care comunicarea se face online și care le face pe fecioare să iasă din tiparele lor de atașament și de rutină. Odată cu trecerea Soarelui în Gemeni, toată săptămâna, interesul principal al nativilor se mută în zonele muncii, carierei și a sănătății, unde sunt interesați să facă transformări profunde. Comunicarea lor la serviciu este ușoară, găsesc căi de a conecta cu oameni diferiți, ba chiar au umor și mai lasă deoparte munca lor asiduă și perfecționistă. Totuși au o deosebită putere de convingere, de influență și sunt carismatici în mediul lor de muncă. Anumite contexte presante de acolo, care până acum i-au deranjat, pot deveni pretextul unor schimbări de anvergură care să le aducă respectul colegilor, dar și realizări de excepție, ceea ce se poate reflecta și în îmbunătățirea stărilor de sănătate, de care au devenit obsedați de la intrarea lui Pluton Vărsător. De aceea acum vor face tot felul de schimbări pe care au amânat să le facă până acum. Marte din Leu, din casa lor a 12-a, deși frumos aspectat de trigonul cu Venus din Berbec din casa lor a 8-a,
le aduce o nevoie evidentă de a pune pauză activității fizice neobosite și de a lua un bine meritat interval de repaus pentru reîncărcarea bateriilor. Cel mai bine se vor simți ieșind din tumultul lumii și retrăgându-se undeva într-un loc mai izolat, în mijlocul naturii, unde vor reflecta la ce le aduce cu adevărat sentimentul că sunt valoroși. De obicei, nevoia lor de intimitate este mai redusă și nu durează mult, dar cu aspectele curente vor fi mult mai blânzi, mai doritori să creeze armonia în relațiile lor de suflet, să se apropie mai mult de partener, dar într-un mediu mai retras, mai liniștit. Plecările în doi, în locuri izolate, sunt recomandate și le vor aduce și o mare armonie în cuplu sau în relația cu sine. Intrarea lui Saturn în Berbec le va aduce teste legate de parteneriatele lor financiare, de resursele aflate la comun cu ceilalți, dar și de problemele juridice dacă le au. Banii din investițiile altora, din credite, din donații, din sponsorizări vin, dar nu în cantități spectaculoase și nu ca urmare a unor speculații, ci mai degrabă sunt rolul unor decizii asumate, mature, al muncii disciplinate și aduc roade pe termen lung. Cei care au probleme în justiție se pot aștepta la întârziere ale termenelor de judecată sau ale sentințelor, însă acestea vor fi corecte în spiritul legii și vor face dreptate divină. Atenție la tendința de a fi mai agresivi în comunicare, de a bârfi, mai ales cu femei, și de a purta vorba de aici colo, deoarece aceste lucruri le pot aduce de servicii grave la muncă în relațiile cu colegii și cu șefii. Balanța și ascendentul pe balanță. Odată cu intrarea lui Saturn în Berbec de la finalul acestei săptămâni, relațiile parteneriale, căsătoria și colaborările voi intra într-un proces de testare, de triere și de așezare. Venus se află deja acolo în casa lor a 7-a și le aduce prin trigonul făcut cu Marte multe oportunități de a aduce iubirea la nivele mult mai profunde, de a armoniza relațiile disfuncționale și de a clădi pe un teren mult mai solid. De aceea, pentru mulți nativi implicați într-o relație de cuplu, acest tranzit poate aduce dorința de a se căsători sau de a trece relația la un nivel mult mai asumat, de a-și asuma responsabilitățile unei conviețuiri legale. Pentru cei care nu sunt vizați de relația de cuplu, tranzitul poate aduce contracte pe termen lung, care să aducă și venituri din colaborări 1 la 1 sau semnarea unor parteneriate serioase care implică responsabilități și investirea pe termen lung. E bine să-și folosească intuiția pentru a discerne mai mult decât logica și se pot baza pe ajutorul prietenilor sau al grupurilor din care fac parte. Ei sunt de altfel cei care iau inițiativa reunirii prietenilor în această săptămână și reușesc să armonizeze foarte bine ieșirile sociale cu viața lor de cuplu, deoarece și partenerul sau partenera este acceptat cu ușurință în cercurile din care fac ei parte. Intrarea soarelui în Gemeni le poate aduce dorința de a călători la mare distanță, de a întâlni oameni diferiți de ei și interesanți, dar le poate aduce și oportunitatea unei pasiuni născute din aceste întâlniri, ceea ce duce la nașterea unei relații amoroase mult mai intense decât și-ar fi imaginat. Unii dintre nativi pot deveni părinți, concepând copiii fie cu cineva foarte diferit de ei, cu cineva din străinătate sau în cursul unei călătorii. Trigonul dintre Soare și Pluto vine și cu dorința de a aprofunda cunoașterea înaltă, de a descoperi noi domenii ezoterice, de a lucra la propria concepție despre lume și viață într-un mod profund transformator. Totuși, trebuie să fie atenți dacă călătoresc, să verifice actele, cerințele legale ale autorităților și să se informeze despre regulile și obiceiurile din zonele în care călătoresc. În prima zi a săptămânii pot apărea evenimente neprevăzute, mai ales în zona financiară, dar
Chiar dacă îi scot pe nativi din zona de confort, ele le aduc beneficii neașteptate. Fie li se aprobă un credit la care nici nu visau, fie reușesc în mod foarte inventiv să scape de o datorie sau de niște taxe, impozite sau amenzi, fie se eliberează dintr-un parteneriat cu resurse comune care îi ținea în zona unor tipare pragmatice, dar foarte vechi și neproductive. Mare atenție însă la zona banilor făcuți din propria muncă, pentru că acolo pot apărea încercări de înșelătorie, persoane manipulatoare, secrete care pot costa scump sau dorința de a epata și de a deține controlul cu orice preț. Poate apărea și tentația de a cheltui mai mulți bani pentru capricii sau pentru a impresiona persoana iubită și acest lucru poate dezechilibra bugetul pe termen lung. Este recomandabil să vă consultați cu partenerul de cuplu sau cu un partener de încredere înainte de a decide orice cheltuieli de acest fel. Scorpion și ascendent pe Scorpion. Lilith e pe semnul lor și mai stă acolo, bine mersi, până în decembrie și nu le face viața prea ușoară scorpionilor, pentru că în această săptămână face un careu cu Pluto din Vărsător de pe casa lor a patra, aspect care le aduce foarte multă tensiune în familie. Mai ales femeile scorpion sunt deosebit de vehemente, foarte acide și agresive, iar certurile cu cei dragi pot fi extrem de provocatoare și vor scoate la suprafață tot ce e mai toxic. E bine să se gândească de 2 ori înainte de a stârni vreo furtună, pentru că ea se poate solda cu rupturi definitive și cu pagube greu de îndreptat. Mai ales în primele 2 zile ale săptămânii, când va fi și luna în semnul lor, emoțiile pot da în clocot și odată declanșată scânteia, ea poate crea explozii în lanț. Cea mai sensibilă este prima zi din săptămână, în care este activă și conjuncția Soarelui cu Uranus din Taur pe casa lor a 7, o casă a căsătoriei și a parteneriatelor, care le poate aduce schimbări imprevizibile, chiar despărțiri fulgerătoare sau, dimpotrivă, asocieri neprevăzute. Pentru a gestiona aceste instabilități pot folosi cu succes energia lui Mercur, aflat în aceeași casă a 7-a, care le dă o gândire pragmatică și mai mult bun simț logic. Și prietenii le pot da o mână de ajutor în acest sens, mai ales cei pe care i-au susținut la rândul lor în trecut și care acum întorc această energie. Ar fi de recomandat cel mai bine să stea cât mai puțin pe acasă și să-și consume toată energia la muncă și în inițierea unor proiecte pentru cariera lor, să se ocupe de imaginea lor socială și de promovarea propriilor competențe în domeniile în care excelează, căci trigonul dintre Marte și Venus de pe Leu și Berbec îi susține să obțină reușită după reușită. Tot ce nu găsesc acasă din punct de vedere afectiv primește compensare în mediul de la muncă, unde primesc afecțiune, validare și sprijin din partea colegilor cu care relațiile sunt foarte armonioase. Intuiția îi ajută foarte mult la muncă în această perioadă și chiar în timpul programului, din interacțiunile cu colegii, le poate veni inspirația pentru a rezolva conflictele sau tensiunile din familie. La finalul săptămânii, intrarea lui Saturn în casa 6 a muncii și a sănătății le deschide ușa unei perioade de echilibrare, de triere și de maturitate în abordarea rutinelor zilnice și a celor de la muncă. Vor simți nevoia să-și testeze credibilitatea în rândul colegilor și vor constata cât de stabilă este poziția lor în firmă sau în echipă. Intrarea Soarelui în Gemeni se va petrece în energia trigonului pe care îl va forma cu Pluto din Vărsător de pe casa lor a 4-a și care îi va ajuta să reechilibreze toate tensiunile din familie, să accepte transformările necesare rezolvării conflictelor, să elibereze timparele nocive de gândire și să refacă mult mai profund conexiunea intimă cu partenerul sau cu partenera. Vor putea miza și pe o comunicare mult mai ușoară, pe flexibilitate mai mare în gândire și chiar pe simțul umorului, care îi va ajuta să detensioneze atmosfera și să discute lucruri profunde, dar fără încrâncenare.
Săgetător și ascendent pe Săgetător. Chiar dacă pe semnul lor nu există tranzite în această săptămână, săgetătorii vor simți dinamicile planetare, mai ales în casele 4-7, în care sunt aglomerate multe marcaje și în care este activitate intensă. Trecerea lui Saturn din Pești în Berbec marchează începutul unui nou ciclu în zona iubirii, a creativității și a copiilor, care este deja traversată de Neptun și de Venus și în care se află și Chiron. Pentru cei care au copii, acest tranzit poate însemna stabilizarea în planul familiei și creșterea autorității parentale, a dorinței lor de disciplină și de ordine manifestată în relația cu proprii copii. Pentru cei care nu au copii, acest tranzit poate veni cu ajutor pentru materializarea unor proiecte pe termen lung, proiecte artistice sau creative, care s-au născut deja de la intrarea lui Neptun în Berbec pe 30 martie și au fost hrănite cu energia iubirii și a dedicării de la intrarea lui Venus în acest semn. Cum Venus în această săptămână se află și în trigon cu Marte din Leu, ambele semne de foc, aș zice că iubirea este vedeta acestei săptămâni pentru săgetători. Impulsul erotic funcționează foarte echilibrat și fertil. Atenție la cei care nu doresc să aibă copii, pentru că este o perioadă foarte bună pentru a deveni părinți, iar cei care doresc acest lucru pot profita la maxim de acest interval. Dacă nu iubirea este în discuție, atunci vorbim de o activitate care le acaparează energia, dar le aduce multă bucurie, o fac cu pasiune și cu dăruire și tocmai de aceea primesc și recompense de pe urma ei. Fie creează opere artistice care au toate șansele să ajungă la cei care le apreciază și ca atare să fie și cumpărate, fie participă la competiții din domenii sportive de care sunt pasionați și câștigă bucurându-se de premii în bani și în obiecte. Aspectul care îi poate sabota în această săptămână este careul lui Lili din Scorpion de pe casa lor a 12-a cu Pluto din Vărsător, care le poate aduce la suprafață frici incontrolabile, nemulțumiri ținute de mult timp ascunse, obsesii sau compulsii pe care nu au știut cum să le trateze până acum. Din fericire, Pluto va intra în trigon cu Soarele, odată ce Soarele va păși în semnul Gemenilor, și de acolo le va aduce puterea de a-și limpezi gândurile, de a vedea mult mai profund, iar primele care vor beneficia de pe urma acestor tranzit vor fi relațiile parteneriale, căsnicia, colaborările, clientela și asociații. Soarele va face la intrarea în Gemeni și sextil cu Neptun, astfel că în relațiile de iubire, intuiția va deveni un instrument prețios care îi va îndruma cumva ce și cum să spună și mai ales din ce energie să o facă. Prima zi a săptămânii le poate rezerva surprize la muncă și pe planul sănătății, dar pentru că vorbim de trigonul pe care Soarele conjunct Uranus din Taur îl face cu nodul sud în Fecioară, aceste surprize le vor aduce clarificări, încheieri benefice și susținere neașteptată din partea colegilor. Îi ajută și energia mercuriană, care le dă o gândire așezată, bun simț practic și susținere mentală. Capricorn și ascendentul pe Capricorn. Nici Capricornii nu au tranzite pe semnul lor, dar această odihnă relativă este bine meritată după atâția ani de turbulențe plutoniene de care, slavă Domnului, au scăpat definitiv. Tranzitele benefice ale acestei săptămâni se desfășoară pe zona resurselor financiare, a muncii și de aceea interesul lor va fi orientat către acestea, nemai punând la socoteală faptul că în mod natural acestea sunt zonele în care ei se simt confortabili. Trigonul pe care Soarele îl va forma la intrarea lui în Gemeni cu Pluto le aduce multă energie Capricornilor, atât fizic, unde se simt mai ușor și iau lucrurile mai lejer,
cât și la muncă, unde devin foarte volubili, comunicativi, sociabili, fără a pierde din substanță și fără a deveni superficial. Au umor și sunt mai joviali decât de obicei, pot conecta cu o varietate mai mare de colegi decât de obicei și acest lucru le crește popularitatea, dar și veniturile, pentru că vor fi apreciați pentru deschidere, pentru disponibilitatea de a găsi soluții flexibile și pentru modul simpatic în care le vor prezenta. Această abundență financiară pe care o pot resimți ca urmare a muncilor se reflectă și asupra atmosferei din familie, care traversează una dintre cele mai bune perioade în această săptămână, datorită faptului că Venus, aflată pe casa lor a 4-a din Berbec, face aspect de trigon cu Marte din Leu de pe casa lor a 8-a, ceea ce le aduce capacitatea crescută de a iniția transformări care să țină cont de personalitatea și de autenticitatea lor, dar să nu fie făcute din ego sau din orgoliu. Venus în Berbec îi face mult mai capabil să-și exprime afecțiunea mai pasional față de cei dragi și îi ajută să ia inițiativa în rezolvarea eventualelor conflicte prin negociere armonioasă făcută cu blândețe și cu iubire. Pentru unii nativi, acest trigon poate aduce o iubire aflată la început de drum într-un stadiu mai profund, mai intim, în care cei doi să formeze un cuplu care să-și administreze resursele la comun. Aspectul favorizează inclusiv viața intimă, în care Capricornii au o inițiativă și se simt valorizați prin performanțele lor în acest domeniu. În ceea ce privește banii făcuți din propria muncă, nativii trebuie să fie atenți la prietenii cu care îi cheltuiesc sau care le cer eventuale împrumuturi sau vin cu idei care presupun investiții din partea lor, deoarece există multe șanse să fie lucruri ascunse, să fie oferte necinstite sau să nu își mai recupereze bani împrumutați sau investiți niciodată. În schimb, dacă ei caută credite, împrumuturi sau investitori în proiectele lor, au toate șansele să îi găsească repede și lucrurile să avanseze într-un ritm susținut. Intrarea lui Saturn în Berbec pe casa lor a 4-a le aduce dorința de a-și întemeia o familie, de a-și dura un cămin, de a se stabili pe termen lung într-o locuință sau le poate aduce noi responsabilități față de un membru al familiei. Unii nativi pot deveni părinți sau bunici sau un membru mai în vârstă din familie poate necesita susținerea și atenția lor specială. Vărsător și ascendentul pe Vărsător. Aspectele benefice pe care le face Pluto din semnul lor odată cu intrarea Soarelui în Gemeni le aduce Vărsătorilor oportunități de a-și transforma personalitatea într-una mult mai puternică, autentică și plină de energie. Au o carismă specială și o forță de influențare mult mai mare ca de obicei. Pot pătrunde mult mai ușor în mintea celorlalți și intuiția lor este profundă și nu dă greș. Aceste atitudini atrag mai ales parteneri romantici care sunt fascinați de conversațiile lor cu substrat psihologic și de erotismul pe care îl emană. De altfel, mintea lor are capacitatea de a atrage prin deschiderea cu care se duc spre ceilalți și comunicarea lor este blândă și armonioasă, deși nu este lipsită de fermitate. Negocierile cu miză financiară au toate șansele să se soldeze cu cele mai bune rezultate care să fie vizibile și în bugetul lor. Partenerul de cuplu sau partenera de cuplu sau asociat îi susțin în aceste demersuri și le dau curaj să-și asume niște riscuri bine calculate, acțiuni care vor fi răsplătite prin încasările ulterioare. Intrarea lui Saturn în Berbec pe casa lor a 3-a vine cu dorința de a certifica studiile făcute, de a-și lua o diplomă, de a se înscrie la un curs pe termen lung, dar în urma căruia vor avea o altă autoritate. Vor deveni experți, iar lumea le va cere sfatul și le va da importanță. Relațiile cu cei apropiați, cu frați, surori sau cu rude, se pot consolida și ele și nativii vor avea un rol de mediator înțelept în ochii acestora.
Cei care doresc să-și achiziționeze un mijloc de transport fiabil pe care să-l folosească pe termen lung pot profita de acest tranzit și, dacă nu au banii necesari, pot găsi și un împrumut convenabil pe termen lung. Ceva surprize pot apărea în familie sau legat de locuință doar în prima zi a săptămânii, dar sunt plăcute și chiar dacă inițial îi scot din rutinele lor, la final vor fi bucuroși. Poate cineva din familie vine cu o idee neobișnuită legată de renovarea sau redecorarea locuinței, poate unul dintre copii decide să părăsească domiciliul părintesc pentru a-și face un rost în altă parte și le dă părinților pe neașteptată această veste, sau pot afla de venirea neprevăzută a unui nou membru în familie. Orice ar fi însă, comunicarea lor este așezată, pragmatică, au bun simț și răbdare și acest lucru îi ajută să treacă peste orice inconveniente. La muncă, lucrurile sunt în parametrii lor normali, însă în cariera lor e posibil să apară momente mai greu de gestionat. Fie bârfe care le afectează statutul social, fie descoperă niscaiva intriși făcute pe la spatele lor, fie se confruntă cu concurenți neloiali, mai ales dacă e vorba de femei. Toate acestea le pot afecta prestigiul și responsabilitatea, respectabilitatea și pot înfuria astfel încât aceste lucruri se pot reflecta și în starea lor fizică, unde pot apărea senzații de presiune, nervozitate sau stări de anxietate mai greu de gestionat. Din fericire, doar în primele 2 zile ale săptămânii sunt puternice emoțiile acestea și pot afecta ceva mai mult. În restul săptămânii se echilibrează lucrurile. Pești și ascendentul pe pești. Este ultima săptămână în care Saturn rămâne în semnul lor și de aceea el îi va supune pe nativi la teste importante pentru a vedea dacă în ultimii 2 ani și jumătate s-au maturizat, au înțeles cine sunt cu adevărat, au învățat să-și asume responsabilitatea față de propria persoană și dacă și-au clădit viața pe fundamente solide. Dacă au refuzat să facă această muncă sau au parcurs superficial aceste procese, această săptămână poate veni cu reglaje destul de dureroase, dar absolut necesare. La finalul săptămânii, Saturn părăsește semnul lor și se mută în Berbec, de unde le va da un impuls de stabilizare a planului financiar, care va fi unul din planurile de interes ale nativilor în această săptămână, deoarece acolo se află deja Venus, aflată în cel mai benefic aspect cu Marte din Leu din casa lor a 5-a. Nativii pești au cele mai bune șanse să facă bani din propria muncă, mai ales dacă din ceea ce fac cu pasiune și pun la treabă, o fac cu creativitate și își pun în valoare darurile lor. Dacă au curaj să-și scoată în lume proiectele, produsele, operele, ele vor atrage admirația și prețuirea celorlalți și le vor aduce și bani. Intrarea lui Saturn acolo îi va ajuta să-și gestioneze cu înțelepciune finanțele și să investească pe termen lung sume de bani câștigate, care ar putea fi mai mari decât cele obișnuite, mai ales dacă nativii manifestă îndrăzneală în a se promova, a se vinde și a-și cere drepturile cuvenite conform valorii reale a muncii lor. Pot primi și sfatul unei persoane mai în vârstă care să-i ajute să vadă pe termen lung, să fie chibzuiți și să se bucure cu măsură și cu înțelepciune de tot ceea ce câștigă. Surprizele pot apărea mai ales în prima zi a săptămânii, fie din partea fraților, surorilor sau a celor apropiați, fie că au o oportunitate neașteptată de a învăța ceva non-conformist și neobișnuit, fie că li se oferă ocazia unei călătorii scurte, dar interesante. Nu exclusă și achiziționarea neplanificată a unui aparat electronic sau unei tehnologii moderne. Odată cu intrarea Soarelui în Gemeni, care va forma și trigonul cu Pluto din Vărsător, se va anima sectorul casei și al familiei, în care vor simți nevoia să facă transformări. De asemenea, vor deveni mult mai comunicativi și mai deschiși cu membrii familiei, mai ales
cu cei mai tineri și în cazul în care au avut frici legate de casă sau de copii sau de parteneri, acum le pot verbaliza mult mai ușor și prin aceasta pot găsi și rezolvările frumoase. Perioadele de retragere în liniște cu sine pot fi foarte productive deoarece pot avea conștientizări care să-i ajute să-și înțeleagă mai bine mecanismele interioare ale familiei din care vin sau ale familiei pe care și-au format-o. La muncă au energie și demarează proiecte care le pot aduce bani frumoși, sunt admirați de colegi și preiau firesc conducerea, inspirându-i pe cei din echipă cu exemplul propriu. Acestea au fost previziunile săptămânii 19-25 martie pentru toate semnele zodiacale. Eu vă invit să urmăriți, să rămâneți în continuare alături de Tele7 ABC pentru că urmează podcastul Conexiuni Spirituale în care avem un episod despre modă, despre creația vestimentară cu o invitată specială și cu siguranță vă va plăcea ceea ce veți afla din această discuție. Pe cei care vor să se întâlnească personal cu mine îi aștept și pe data de 24 mai în jurul orei 12-13 la festivalul Alchimia care se va desfășura la Unirea Shopping Center, unde voi ține o conferință despre intervențiile estetice faciale. Până atunci să auzim numai de bine, vă mulțumesc încă o dată pentru susținerea acordată echipei Cronicilor Astrale, pentru vizionările, like-urile și share-urile dumneavoastră și vă așteptăm comentariile cu drag și cu interes. O săptămână minunată să aveți, la revedere!